Uite, guys, am revenit Daria în forță maxime. Așa, gata, mi s-a... Aoleu. Ok, guys, bună seara sau Bună seara, că dacă o luăm așa, noi filmăm seara. De ce nu? Alo, Shiba? Shiba? Unde e Shiba? Ah, bun. seara cu Cuba, haide. Fuck you. Ce mă fac de râs în fața oamenilor? Uite că... Păi Scooby nu e chiar Uite că așa. ai primit acum, uite, nu știu că ai ceva cu Ride și Fly. De ce mi-ai dat? Da, uite că ai și tu cu Ride și cu Fly, nu-i așa? A, da, acum mi-am amintit, am și o Ride Fly. Uite, vezi? Nu mi-am amintit, hai că te cu Ride, să vedem. Op, stai. Haide. Haide. Iha. Dicălu, zicălu. Eu te văd acolo. Eu te văd acolo. A mie, a tău e rar și a mie. Lasă. Dar... Oameni buni, dacă nu știați, noi avem Robux. Da, dar nu ne avem noi Robux. Dar are Robux. Da, și mi-a dat și mie câțiva. De ce mă faci de râs? Pâra-pa-pa! The chopper! Astăzi episodul doar de chestii care n-am avut, îmi place să spun. Bun, am că, da, am dat mine bafare ca blondin, că nu. Dacă auziți câteva șoapte pe aici, sunt niște copii pe aici, pe lângă noi, că, da, foarte acasă, nebun, năproști. Iar îmi trebuie să gănim până să dea. Oare o să dea? Accept or decline. Accept or decline pentru acel chestie rară lege era de Fly. Șocoladică, gold. Mamă, oameni buni! Deci dacă îmi dă accept sunt cel mai... Ai, nu! Eu sunt pe un Aia cu Mariaca. Ciuciu. Nu, Ciuciu. Ciuciu train! Nu. Bine. Dacă nu știați, noi avem ceva, vorbim aici, suntem în convorbire de proști, că el vrea să dă trei chestii ăsta, că dă... Ce? Ești prost nou. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. Piu, piu, piu. The chopper. M-a apucat TikTok-ul. Sunt un TikTokar. Aha, e în bucătare cod. Da, veniți-mi. Dar ea, vrei să vezi că cu acest foc o să zbor? Pus-o pe ăla. Asta băcit pe el, guys. Ce? Dacă tot îl am, de ce nu lăsăm folosesc? Măi, ai chestii cu ăla și cu Fly, ce măi.
degeaba e... sorry guys, că n-am mai zis nimica. Am avut un lapsus. Să știți că asta e. Uitați-vă ce mi-a dat tot. Oh my god, Guys! Nu mă cred, guys! Ești prost. Bă, dai din... Ce? Unde ești? Sară sus. Hai! Nu te cred! I-a dat accept cu un șobolan cu fly și ride. Uite, e ciobolan de golf, Flight Ride și Nu te cred! Nu văd că e oameni. Deci oameni buni. Nu te... Bă, deci mă nebunește unul cu castorul lui cu fly și ride. Bă, deci, guys, astăzi am avut cea mai norocoasă zi. Efectiv, mi-a picat un cracket. Guys, mi-a picat un cracket egg, un unicorn. Pe unicornul ăla mi-a dat un dragon ride. Un dragon ride și pe dragonul ăla ride mi-a dat unul acesta chestie. Toate mi-au trebuie, lăsați-mă în pace, am zis eu. Mă, bă, guys, dar puteți, mă las de TikTok. Nu o să mai postez, dacă vrei să vă ziceți mie, nu o să postez, da? Da, dar ea poate bea. Efectiv, adică să merita extrem de mult pentru mine, dar pentru ea cam nu se merita deloc. Mi-am pierdut din dar nu, lasă! Please, Bunny, no, Bunny! Nu da pe banii, mă. Să nu dai. Oh my god, îl cheamă pe ăsta. Ăsta îl cheamă Oh my god. Oh, adică când... Știu, am văzut. Oh my god. Dar nu-i mai da lui Ioana asta. Dă-i decline pe tine, că până la urmă o să... Guys. Nu Ioana am dădea acum. O cheamă... Da, așa o cheamă, să o gâa. Hai, Ioana, am dat accept. Nu, să o gâa, așa o cheamă. Da. Bă, deci că ai fi patru, guys, vă dați seama ce înseamnă chestia asta. Vă dați seama. Chiar că... Haide să zburăm până la castel. Aoleu, dar am lagul vieții. Undeva pace trebuie să fie. Da, uite norul. Da, guys. Uite prea. Aoleu, oameni buni, am și-o lag pe server. Guys, cred că... E lag pe server, rău de tot. Da, guys, cred că vom încheia episodul pe aici. Care avem foarte mult. Cum mi-a dat până aici 3 domnul ăsta? Omul ăsta disperat de tine, dar lasă, M-a văzut cu banii mei cu fly ride și gata, mă nebunește la cap. Deci mă nebunește copilul ăsta. Băi copile, lasă-mă în pace. Copchile, mă, copchile. Bă, copchilul ăsta e handicapat. Nu, eu așa stau. Până banii stic. Nu banii stic. Ăsta. Vreau să vă fac ciocoladă de golden că nu se găsește. Nu se mai găsește, pardon. Nu se mai găsește. Eddie, what is Friday? No. Nu, că nu se mai găsește. Plus e gold. Da, plus e gold. Copil, copac cu gaură în cap.
Copil, copac cu cameră în cap, lasă-mă! Doamne, ne sincronizăm când vorbim. Bă, help, Daria! Ia după ce vorbi mei. Bă, de ce stai copil, copac cu gaură în cap? Doamne, îmi scot mașina de Scooby-Doo și plec. Scoate-ți orice. Dar nu, acum nu mai merge, serios. Nu merge. Aia stai că o scot și o bag iar. Help me! Mă calci. Mă calci, mă. Help me! Unul. Hello, fata cu Frost Dragon-ul. Eu am plecat, deci eu am plecat de acolo, că Guys, eu am plecat din oraș, nu ca acolo. Da, trebuie să plece rapid și se va reîntoarce. Voi pune și o puțină pauză aici la videoclip și ne reîntoarcem, bine? Bine, oameni buni, am pornit episodul, se pare că Daria a trebuit să plece, din păcate, deci ne. Acum o să mă duc rapid să fac câteva misiuni, așa pe episod. Așa. Mă duc rapid și fac niște chestii. Mamă, câte achievement-uri am, ești nebun. Apropo, zi ăsta care îl am acum e full grand, tu ai 3 de ea. Da. Zi cum sunt, verifică ea, să văd și eu dacă mai ai vreunul full grand. Merbot, nu. Unul încă l-am la Bibi. Nu știu. Pe atunci. Am fost până la Miss Mega. Da, a revenit. Da. Merg la Nevărsica, toți vlogării. Mamă, dacă mergi ăsta ai zis că e turbat. Uite-te și tu cum dăm în picioare. Era frăsit. Am vrut să zic ceva foarte Ce? care mulți dintre voi nici măcar nu... Uite-te în sus. Hai, nu. Unul dintre voi nici măcar nu știu. Ce? Nu știu cum să vă dacă nu vă abonați la ei, vin la vrea ca să-i vă construiesc. Ce ai zis? Dar e cea mai handicapată. Sorry, guys. What? Da. Bine, a băut prea multă cafea de dimineață. Nu beau. Cred, poate, nu știu, cred că s-a băgat pe cafea, nu știu, cred că a fumat. What is Ocano? Ocano. Deci doamne a fumat. Yeah, what is Ocano? N-am băut. Ia stai că îmi eu și eu. Bă, da, ia, mi-am parcat petul. Bravo, mă. Deci, Daria, îți place, mi-am parcat petul. Ia zi pertul. Pet. Vreo. Iu. Încă nu vine să ghide ce se facă. Da, nici mie, adică gândește cât de OP este. Mamă, fata aia că te obseda pe tine cu ăla lui, a mai venit unul cu Rabbit Neon, mamă. Rabbit Neon? Dăm cu Îmi merge la Rabbit și îi dau cu ăsta ride? Ca să-i dau acum, în video. Hai, nu știu, Stai că trebuie să fac și eu. Unde ești, mă? Eu ies din spital acum. De ce oare aș da chestia asta? What is this? Da, e foarte rar. O să facem un videoclip în care vorbim numai engleză, că de aceea nu, că Daria știe engleză. Da, tu o să faci. Uite, mama, asta rechetul mega neon. Hai, dăm cu I'm sell. Hai, dăm cu stai că-ți dau acum asta, give item. Dar n-am, că încă un Rabbit e la o fată, gen, give item. Ok. Stai, o să pe prost. Give item. Dar mine îți dă. Și mai dau unul acum, dar nu e aceeași rasă de Rabbit. Nu, ăla nu-mi trebuie.
Păi poate ți hai că ți-l dau și pe ăsta și încearcă ăla cu neon. Nu, lasă. Ba, că da, dă-mi Nu înapoi. trebuie. Dă-mi înapoi. Că nu vreau rabbit. Mie îmi trebuie numai bani. Dă-mi înapoi. Give item from backpack. Asta, rabbit. Adică nu înțeleg dacă e prea mare diferență, dar mă pun pe ăsta și dacă îmi dă ăsta neonul Vezi? să fac spume. Nu, nu e așa, nu. Nu. Deci dacă ăsta îmi dă, dacă reușesc să iau rabbitul neon, îmi dau mare party. Fac live. Deci dacă ăsta Facem live cu toții. Intră și mai mulți prieteni. Intrați și vă abonați, vă dau eu activul serverului. Dacă sunt abonați. Da? Bă, n-am abonat. Bă, uite-l aici, e lângă mine. Aoleu, am dat prefixul ăla cu Ce? castorul. M-a reperat, Daria. Planul 12B, repet, planul 12B. Dai 3 ăla și fugi. Dai 3 ăla și fugi. Nu, ăla-i 3B. Eu zic 4B. Da. Asta e Neon Rider. E doar Neon Rider, Fly Rider. Nu, lasă că crește de înapoi. Nu, mai mă uit puțin pe aici. Uite, nu știu dacă știi de topoganul ăsta uriaș. Care? Asta, uite. Da. Am făcut o familie dacă vrei să intri în ea. Joc cu un băiat. Sorry. Help me! Help me! Am și lag. Teleport. Dacă mi-a dat teleport la mine să dau un familie. Oh, să te dea în topogan. Super fly. Stai că te invit în familie. Eu cam... Vrei să te împingi? Oameni buni, cam... Vrei să te împingi? Am prea mult lag. Hai deodată, guys, aici a fost episodul că... Da, cam am foarte mult lag, deci... Da, guys, vreau să vă zic noapte bună, căluților.